argumentele care au fost aduse, eu nu am auzit în Republica Moldova să existe cazuri de discriminare în acest domeniu și nu consider că această lege a fost și este o prioritate. Eu văd o problemă cu mult mai mare în discriminarea, cum trăiesc copiii noștri la sate, mai ales părinții care lucrează pe hotariet, acolo eu văd discriminare. Și pot să spun în raport inclusiv cu standardele Uniunii Europene și convențiile la care Republica Moldova este parte. Accesul la educație, accesul la sănătate. Haideți să ne uităm în ce rază se află primul spital sau policlinică în satele Republicii Moldova, dacă se întâmplă ceva cu un copil. Iată aici eu văd problema și aici văd prioritatea unde trebuie să lucrăm. Dar nu văd nicio insistență din partea Uniunii Europene în acest domeniu și asta pentru mine este foarte straniu. Legea asta e inclusiv, dar pe mai multe aspecte. Deci eu cred că la momente respective nu știm să negociem exact. Ce privește legea, cred că ea a fost în pachet, în schimbul unui obiectiv relativ simplu realizabil. Deci, guvernarea ce face când ajunge? Guvernarea tot timpul preferă unele soluții vizibile, rezultate palpabile, da? Deci, în momentul când economia nu avea de unde să crească foarte spectaculos, ca guvernarea să se laude, s-a luat un obiectiv relativ simplu, da, regimul de vizii, care se părea că este foarte ușor realizabil. Ulterior, pe parcurs s-a văzut că aici sunt anumite probleme la legea asta, da, care într-un fel bulversează opinia publică sau anumite segmente a societății nu sunt de acord, dar în momentul când procesul este deja pornit, nu mai poți da înapoi și renegocia.